Mami, cum ți s-a părut drumeția noastră în munții Boiului? Foarte, în munții Apuseni, pe Valea Boiului. Uite, foarte productivă. Ai adunat acelea plante? Pâsc, corn, alun și ferigă de anul trecut. Ăștia la alții sunt noi. Vezi că ai numai 4, tu să ai 5 fără soț. Da! Am revenit la mașină după o drumeție considerabilă prin munții Apuseni, pe Valea Boiului. Suntem puțin cam leșinați. N-am găsit cascada, sperăm acum să ne îndreptăm spre ea. Dar e bine, totul este bine. Bun, Cascada Boiului, încercarea cu numărul 2, dubla 2, să vedem dacă de data asta nu este. Pietrele Boiului, aceste stânci. 30 de minute. Pietrele Boiului. Nu, cred că pietrele sunt alea de acolo. Așa, și cascada, o oră. Sari pe el un pic. Nu place podul acesta. Sari pe el. Nu are balustrada. Doamnelor și domnilor, distinși vlog spectatori, cum ar spune Mariciu, într-un final apoteotic, plin de fericire. Să vă vezi aici.